în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului. Pamflet. Salut, prieteni, adevărat că genericul este de mititei și eventual de o halbă de bere, dar să știți că așa sfârâiau astăzi parcurile prin București, exact ca mititei și a halbe de bere. Mai există și prostul obicei al primarilor ăștia, nu vreau să spun exact de câte sute de kilograme fiecare, că să vă recunoaște, dându-le ghes oamenilor să-și facă mititei în parcuri, că așa adun mai multe voturi, bineînțeles, dacă prostul se duce și fumegă în tot parcul, că până la urmă chiar și lebedele săracile tușeau. Adică de la fumul ăla mizerabil, pe care, să o spunem foarte clar, trașul Piedone, da? Hai să o spunem foarte clar, Mata, cam câte parcuri ai văzut în lumea asta? Că eu n-am văzut niciunul, în care lebedele să tușească de la fumul de mititei electorali. Da? Deci încercând să le împăcați chiar pe toate, bă, ajungeți în ridicol. Nu e necesar ca după ce mitocanul ăsta de român a făcut praf Valea Prahovei, numai de miros de mititei, că era mai accesibilă bucureșteanului, alte zone, de exemplu munții Rodnei, nu sunt atât de infectați încă de mirosul ăsta. Bă, deci după ce au făcut zob zona asta de la marginea Bucureștiului, ne mai trebuia și în mijlocul orașului să ne sfârie tot a carne proastă și a mititei de 2 bani. Pentru că la noi nu parcul, descoperim acum, era esența, ci până la urmă voturile pe care le luam buibatul, da? Pentru că asta nu mai rimează, să știți, cu nimic, tovarășul Piedone. Oricât ați încerca să puneți panseluțele alea, să le îmbălsămați, să-l copiați pe Negoiță sau Negoiță să vă copieze pe dumneavoastră, că tot un drac sunteți amândoi, în momentul în care ați dat drumul la acest gaz toxic, care este practic, între ghilimele, sigur, pentru proști, da? Care este fumul de la mititei, înseamnă că vă bateți joc de oameni. Că oamenii stăteau și mergeau cu capetele niște bule de alea de fum, bă, exact ca în filmele alea de desene animate. Deci nu mai puteai să respiri, toate florile alea, toți copacii, toată fauna aia, da? Erau toate intoxicate de la acești mititei. Pentru că el a făcut, hoțul ăsta, a făcut niște grătare acolo, pe toată marginea parcului. Bă, unde, mă? În Jardin du Luxembourg sau în vreun parc de ăsta la Viena sau unde vrei tu, bă, în Germania, în Spania, în Portugalia, în Italia, unde vrei tu, unde ai văzut, mă, parc în care să sfârâie gogo și mititei în halul ăsta, da? Deci este o bătaie de joc încă o dată. Erau singurele lucruri pe care amărâții de primare capitale, acum la ei mă refer, nu la restul țării, atât au reușit să facă pentru cetățeni. Niște băncuțe, niște straturi cu flori și parcuri. Astea erau ok. Parcurile din București n-arată atât de rău cum arată restul orașului. Am convenit. Bă, dar atât timp cât tu, de fapt, nu-ți făceai decât nevoile în parcurile astea, pentru că a sfârâi mirosul ăsta infect, o mâncare infectă, oribilă, da? Mititei ăștia nu interesează pe nimeni, bă. Numai amărâții mănâncă mititei, da? Ce om sănătos să duce în parc, să-și facă mititei la Maieu, acolo, să-l vadă toată lumea, ca ultimul jeg. Nespălați pe mâini, vin cu carnea aia, o manipulează acolo, o pun, n-au unde să se spele, da? O fac și o freacă după aia pe Maieu, pe chiloți, pe aia cu muierile alea de 2 bani de lângă ei, să sfârie în tot parcul. Unde ați mai văzut așa ceva? Deci numai la cretini există treaba asta. Cum să faci un parc spectaculos, frumos, interesant, unde ai investit, da? Pentru că parcul ăla a intrat pe zonele alea defrișate, practic în zona asta Tineretului, Brâncoveanu, parcul Piedone, practic s-au unit 3 parcuri și au făcut din o oază, într-adevăr, în București. Dar dată peste cap de această meteahnă a bucureșteanului de om primitiv, dar de a sfârâi, fă-vă mititei dracului acasă și sfârâieți în casa ta, da? Sau intoxică-ți numai vecinii, dar nu tot orașul. Și vă spun de ce, pentru că omul făcând asta a vrut să atragă cât mai multă populație de asta tumefiată, populație de asta ridicolă, exact pentru voturile de care avea nevoie.
Bun, da, nu ăsta era subiectul nici de cum, ci mai degrabă aș spune guma turbo, așa cum vă promisesem data trecută. Bă, da, cretin suntem în orice caz, acceptând asemenea situații într-un oraș capital în Uniunea Europeană. Du-te, bă, la Bratislava, du-te, bă, la Budapesta, du-te, bă, oriunde vrei tu, într-o capitală a Uniunii Europene, să vezi că așa ceva nu există, bă. Ridicul ăsta. Bă, și vienezii, de exemplu, mănâncă, mă, cârnați, sau nemții, dar nu le miros, mă, parcurile. A dejecții de-astea, mititei de câine, mă, ce să fac acolo. Și de miei și de nu știu ce, penibil în orice caz, da, să sfârie toate. Ia uite-le, bă, că le arătăm mai bine. Aceasta este faimoasa gumă turbo. Pentru că nu avem nicio discuție, da? Turbo albastru, turbo galben, turbo roșu și turbo verde. E bine, așa cum am promis, să știți că astăzi am fost, le-am luat de la butic, spre surpriza mea, da? Dacă doamna respectivă se uită la emisiune, am încurcat-o, asta e. Știți ce mi-a spus? Am luat și eu 4 gume, zic, 20 de bani, apropo, e bucata. Și să zice doamna, când le mă uit așa pe sub ochelar, și zice, ce vreți să le arătați în emisiune? La care eu zic, nu, zic, le-am luat așa, pentru mine, n-am mai știut ce să-i spun, am fâstăcit un pic, deci se uitase, mă, doamna, se uitase la emisiunea de vinerea trecută, să știți, doamnă, că nu se vede. Nu, se vedea că v-ați uitat-o la RTV și la Antena 3. Bun, da, să lăsăm, că nu era ăsta obiect, interesant, deci se uitase, domnule, să vadă că am spus de gumele turbo, interesant, a? V-ați mai făcut o dată de râs, mă? Așa mi se întâmplă peste tot. Mă duc să cumpăr 2 fire de ceapă și îmi spune aia, dar ce ați avut, domnule, săptămâna trecută că v-ați legat de ceapă? Zic, nu, mă confundam. Nu, că v-am văzut. Sunteți la televizor, sunteți la B1 seara. Nu, domnule, habar n-am, măi fi rudă, nu știu. Semănați, nu, sunteți noastră. Așa pățiți de fiecare dată chestia. Oricum, guma turbo, iată, este prezentă în această emisiune. N-am desfăcut-o. Surprizele s-ar putea să nu fie dintre cele mai plăcute și de asta. Dacă îl găsesc pe Măruță în interior. A? Sau pe Dan Negru, sau mai știu eu ce fan dosit de ăsta de 3 lei. O-i găsi în gume. Că m-am spus data trecută era Mihaela Rădulescu. Așa că m-aș abține deocamdată, pentru că așa cum toate amintirile trecutului, a? Între trecutului comunist, că de fapt ăsta era numai amintirile trecutului, că ăsta n-are niciun sens, eu. O expresie goală de sens și inutilă, amintirile trecutului comunist, așa, toate sunt bune doar așa, de la distanță, să nu te mai întorci niciodată realmente în ele. A, le putem mirosi sau pur și simplu simți parfumul așa de la o distanță apreciabilă, să nu intrăm în amănunte. Da? Vorba lui Blaga ăla, că acum tu Vasile Blaga îmi vine în minte, nu, al lui Lucian Blaga, apropo de misterele poeziei lui. Scopul nu este, după cum știți, cu corola de minune a lumii, dar să-i găsim explicația, ci să adâncim misterul. Așa și noi. Că ele, de fapt, vă spun, am mâncat una, sunt lamentabile. Așa și cum ciocolata aia cu rom e o prostie, ar fi trebuit să fie interzisă. Păcat că n-avem într-adevăr, cum să numesc aia, la consum. Protecția consumatorului, așa. Ar fi trebuit, de exemplu, să interzică porcăria aia. Dar aia nu conținea niciun pic de ciocolată, o bătaie de joc a epocii Ceaușescu, ori văd că astăzi sunt la mare modă păcălelile astea. Păi ce? Ce conținea aia? Era o imitație de ciocolată, avea nicio grăunță de cacao. Numai din cacao poți să faci ciocolată, nu din imitații. Adică ce să, sau la ciocolata aia de casă, batonul ăla, nu știu care, că să găsesc și alea ale timpului. Ce să mănânci, mă? Că lui era o bătaie de joc, m-am uitat și eu peste alea. Apropo că aici la noi la butic găsești baton de ăla de ciocolată de casă, 0% cacao are. Da? Deci sunt numai emulsificatori și numai apă, colorant, nu știu care, numai prostii de genul ăsta. Nu există nicio grăunță de cacao în ea. Ce ciocolată e aia, mă? Sigur că pe vremea lui Ceaușescu așa și era. Ei au copiat exact rețeta aia, dar era cancerigenă, mă. Să mănânci așa ceva, să aibă gust de ciocolată și de fapt să nici nu imiți ciocolata decât de la distanță, așa, e o bătaie de joc. Cum să mai accepți în lumea de astăzi așa ceva?
Proști sunt ăia de le cumpără. Așa și aici. Astea sunt doar de, nu mai au nicio valoare. Deși, ca să vă spun pe aia dreaptă, gumele turbo n-au fost niciodată la înălțimea binelor de gumă ungurești, alea de trompet, ragu gumii, sau ale țigaretelor iugoslave. Erau net superioare acestor gume. Chiar și la vremea respectivă. Nu vorbesc de ce găseai ca surpriză. De calitatea gumii. No. Mult mai bună aia ungurească sau iugoslavă decât asta turbo. De aia să vedem ce zice, bă, pe ea, de fapt, ele erau turcești, dacă nu mă înșel eu. Turcești erau. Aici să știți că nu mai îmi dau seama dacă mai sunt făcute în Turcia sau nu. Probabil că nu. Scrie așa de mic încât... Hai să mai vedem un pic aici. A, ba da, au ceva. S-ar putea să fie totuși din Turcia. Bă, că scrie și în arabă. Da, să știți că s-ar putea să fie. Nu mai sunt, bă, tată. Din păcate, este unul dintre puținele domenii de activitate, să zic așa, unde lucrurile n-au evoluat pozitiv. În industria gumei de mestecat. No. Aici, marile concerne de astăzi, Wrigley și ăștia, au cumpărat practic toată piața asta și nu mai avem diversitatea aia care exista în anii 80. Era colosală. Bun, trecem la actualitatea zilei, dar până atunci aș vrea să vă arăt ultimul număr din Academia Cațavencu, celula de bază a societății, și le mulțumesc oamenilor că, deși ei practic nu mai există și au încetat apariția, oamenii, după cum știți, au plecat, e slabă prima pagină, nu mai are nici umor, n-am mai găsit în orice caz nimic la această poză cu familia, scris cu G și L, așa, în italiană, a borfașilor, cu Gigi Becali în prim plan. În fine, comunicatul cel mai important este pe ultima pagină. Această publicație, că nu era nici ziar și nici revistă, nu prea intra în această categorie, își suspendă activitatea pe print până în luna septembrie, adică vor avea 2 luni de vacanță, timp în care vor continua activitatea pe internet la site-ul www.academiacațavencu.info. Nu se știe dacă publicația asta va mai exista în toamnă, pentru că oamenii au fost neplătiți de luni de zile și au plecat. Probabil că direcțiunea încearcă să găsească un alt comitet de ăsta redacțional, alți oameni până în toamnă și să-i păcălească și pe aia, sau să găsească niște bani până atunci să-și încropească o nouă redacție. Șansele sunt destul de mici, la cum vedem noi în momentul ăsta. Mă întreb care e rușinea să intre astăzi pe online. Oricum tai hârtia asta degeaba. Oricum presa din România este maculatură. Ne fie iertată, sigur, suntem o emisiune de revista presei, dar nu putem să nu fim corecți. Ceea ce se face astăzi în România este o bătaie de joc cu majuscule. Deci este o bătaie de joc la adresa mediului, în primul rând, bătaie de joc la adresa cetățeanului. Dacă asta este presă, Dumnezeule, înseamnă că oamenii ăștia n-au înțeles niciodată nimic și ar fi trebuit să le pleznească obrazul de rușine înainte de a intra pe online. Da? Pentru că este absolut lamentabil ce fac ei. Uitați-vă, de asta vă tot arătăm și am reușit să prezentăm ziare din absolut toate țările lumii, cred că sunt vreo 3-4 de unde n-am avut presă, așa, ca să vedeți cum arată la alții. La noi presa este moartă și îngropată de atâta timp. Sigur că sunt niște nababi care continuă să câștige, dar oamenii din redacții sunt prost plătiți, sunt prost pregătiți, nu merită nimic, n-au nicio pasiune, nu știu să scrie, n-au absolut nimic care să-i recomande pentru meseria de jurnalism, de jurnalist. Este, până la urmă, o viață acolo ca pe șantier. Nu-ți dai seama că ești pe șantier sau într-o instituție de presă, deci nu fac cinste nici de cum acestei meserii. Sunt oricum în perioada în care presa moare, deci nu vor avea nicio continuitate, nimeni nu-i va reține. Trăiesc de pe o zi pe alta, pentru că sunt plătiți absolut, absolut lamentabil. Pe lângă asta, nici nu-și iau banii ăia. Să duc la serviciu numai ca să nu stea acasă, nu-i presă. N-au nicio pasiune, nu urmăresc nimic, nu știu nimic. N-ai cu ce să vorbești.
N-ai despre ce să vorbești cu ei. Deci ei nu fac cinste prese. Presa în România a murit odată cu criza în publicitate și cu toate astea. S-a terminat. Astăzi e doar o joacă. În bătaie de joc. N-a arătat presa din România atât de prost nici măcar pe vremea lui Ceaușescu. Cât măcar avea acea sobrietate în ridicol. Da, știai că atunci cu toții eram ridicoli și când ne puneam cravata de pionier și când ne puneam cravata originală. Da? Și când ne încălțam cu pantofi negri sau maro și când ne duceam la serviciu să facem tura de noapte. Deci eram ridicoli în toate segmentele. Dar măcar aveam, cum să spun, doar rictusul ăla în colțul gurii, că mai mult nu-ți permiteai, ca să subapreciezi acel ridicol. Era o lume comică, sigur, în care unii mai reușeam să facem niște glume care, sigur, se întorceau împotriva noastră. E greu să fii genial atunci când timpul tău se scurge pe invers, cum era atunci, și ne duceam toți spre propria pierzanie. Astăzi însă ce se întâmplă în presă este de-a dreptul jenant pentru cei care se uită din exterior, pentru cei care au mai ținut în mână alte ziare, n-au scăzut în calitate absolut deloc nicăieri. Ziarele occidentale, cel puțin ați văzut cum arată. Deci presa a rămas demnă, cei care n-au mai putut să stea în picioare s-au dus în online, dar au murit cu demnitate maximă, ziare de sute de pagini astăzi, când la noi bătaia asta de joc, oameni neplătiți de luni, de zile. Acolo sunt sindicate la alții, dacă nu. Ies în stradă, fac un scandal, m-a pus la Liberation. Incredibilă bătălie. Până la urmă, ziarul și-a păstrat totuși decența. Ați văzut cum arată? Cum arăta Liberation când a murit García Márquez. Au 40 de pagini, bă, spre García Márquez. Unde există în România așa ceva? Și asta e presă? Mie mi-e rușine, tată. Mi-e rușine de așa ceva. Dar nu pot să nu o spun. Dacă alții au impresia că ceea ce fac ei merită respectul, păi atunci să se ducă acolo unde știu ei. Da? Să se bage cu capul în pământ de rușine și să nu mai iasă niciodată. Dar să știți că rușinea nu e numai în presă, este și în politică. Am avut în acest weekend un mare subiect, mare și lat, Congresul Partidului Național Liberal. Sigur, rezultatele erau anticipate, anticipabile chiar. Unele dintre ele însă se pretează astăzi la comentarii. Da, până un alta, esențialul este că favoritul numărul 1, Klaus Iohannis, a câștigat prezidenția Partidului Național Liberal, adică fără emoții, cum s-ar spune la noi, cu 1334 de voturi, în timp ce Ioan Ghișe, contracandidatul său, a obținut 144. Bun, acum, sigur că după ce s-a văzut șef, Klaus Iohannis a avut parte de o surpriză mai degrabă neplăcută, aceea că n-a putut să anunțe sfărăitor cu ocazia acestui mediatizat congres și numele candidatului la prezidențiale al Partidului Național Liberal, acesta nefiind cunoscut. După care, sigur, încercând să o întoarcă din context, dar mai degrabă făcându-se de râs, Klaus Iohannis a spus că el constată cu bucurie și cu fericire că această situație este deocamdată întortocheată, pentru că numai un partid serios poate să aibă doi prezidențiabili. De fapt, sunt trei, dacă îl trece și pe Cătălin Predoiu, care, prin fuziunea iminentă între PNL și PDL, va fi cel de-al treilea posibil potențial candidat al acestui partid PNL plus PDL, care se va numi probabil PNL. Da? Între ei însă, Klaus Iohannis și revenitul și mult trâmbițatul Crin Antonescu, care este la a treia răzgândire în ultimul an, vor forma acest duo până peste vreo 2-3 săptămâni, Dumnezeu știe când, în momentul în care, după niște sondaje, va fi anunțat candidatul. Deci asta cred că este un camufle, va spune francezii, adică o înfrângere pentru Klaus Iohannis, faptul că el nu poate să fie decât un lider pe hârtie al partidului, neavând încă certitudinea că va fi și candidatul la prezidențiale. Pe lângă asta, a mai făcut o gafă Klaus Iohannis, ceea ce ne duce repede cu gândul că el nu are calitatea necesară pentru a deveni președinte al României și o să explicăm imediat de ce. Care a fost gafa? A venit mandatat, a se citi în paranteză, probabil de la Vasile Blaga, să ne spună că, într-adevăr, pedeliștii sunt de acord ca în urma fuziunii sau absorpției PDL-ul să se numească tot PNL.
și să nu mai avem probleme de siglă, pur și simplu o contopire dintre asta în care din două partide se face unul mai mare, dar cu numele galben-albastru. După care, sigur, Cătălin Predoiu, pe care l-ați văzut, cred că a patra zi la rând în prime time la B1, da, ceea ce e foarte bine că omul vine să-și facă campanie, sau vrea să-și facă, virgulă, campanie, Cătălin Predoiu l-a contrazis pe Klaus Iohannis, spunând că nu știe de unde are el mandat să spună acest lucru, că în orice caz de la el nu. Și că nu se află aceste lucruri de la televizor. Cătălin Predoiu, aflând practic de la televizor că PDL-ul, prin vocea probabil a lui Vasile Blaga și prin înțelegerea pe care Vasile Blaga a făcut-o la nivel înalt cu Klaus Iohannis și cu Crin Antonescu, probabil, da? PDL-ul a renunțat la numele de PDL în favoarea PNL. De aici o mică încurcătură, după care a revenit Klaus Iohannis și a spus că el înțelege sensibilitatea pedeliștilor care se cramponează de acest nume, de fapt care nu e un nume istoric, să reamintim și noi asta lui Vasile Blaga, deși s-ar putea ca el să știe și poate tocmai de asta să renunțe cu destulă ușurință la numele de PDL. Nu mi se pare o dramă, pentru că mai degrabă PD-ul era un nume interesant și avea un pic de istorie, nu PDL-ul, dacă e să o luăm așa. Doi la mână, să știți că această fuziune, ca să-i ducem aminte și doamnei Norica Nicolae, care a plecat foc și pară de la acest congres, după ce n-a fost aleasă vicepreședinte, o să revenim și aici cu cei care au luat-o în barbă cu această funcție, enormă concurență, ca pe vremuri la medicină, pentru funcția de vicepreședinte, mă rog, al Partidului Național Liberal, ca să nu confundăm termeni, ești vicepreședinte. Vă spuneam că sunt vreo 31 de posturi de vicepreședinte, au fost vreo 57 de candidați, deci lume căcălău pe o funcție de asta care evident nu înseamnă decât ciolan, că tu nu faci nimic. Care poate să fie activitatea repertoriată, cuantificată a 31 de oameni? Evident că nu poți să știi fiecare ce a făcut. Ei se duc acolo, în mod normal, un partid serios, că tot vorbea Iohannis de seriozitate, are 2, maximum 3 vicepreședinți și asta este enorm. Păi este ca și cum la fotbal o echipă ar avea 31 de antrenori secunzi. Ce e asta? La ce se folosește? Poți să ai 3, 4, 5, da? Dar nu poți să ai 31. Deci este o idioțenie. Oamenii ăștia stau numai pentru funcții acolo. Bun, dacă să revenim, această fuziune intervine nu pe fondul dragostei dintre cele două partide, ci pe fondul unei necesități, și mi se pare inevitabilă această fuziune, pentru că toată dreapta politică a fost înfrântă la alegerile europarlamentare, bătută măr de această caracatiță perpetuă a dezrobirii, acest PSD, da? A călcat în picioare tot ce însemna opoziție în România. După asemenea rezultate, sigur că dreapta n-avea decât soluția reîntregirii. Ce putea să facă? Să se țină țâvnoasă ca mereu în seara înfrângerii? Că a făcut 165.000 de kilometri și merge el mai departe. Ei, a zis că a doua zi și-a dat seama că aveam dreptate. Și-a mai întors un pic. Ei, asta a fost. Nu țineți minte că peneliștii și-au dat demisia toți atunci, pe acel 15% de la alegeri? Sigur că trebuiau. PDL-ul la fel. Păi cu 12% și-a dat seama și Vasile Blaga că nu va ajunge niciodată să-și îndeplinească promisiunile față de electorat, electorat căruia i-a promis că va ajunge la putere în 2016. Păi cu 12% puțin probabil, mai ales că tu nu mai oferi nimic. Tot Vasile Blaga și în 2016. Păi puțin probabil să salți, să faci dublu. Și-a dat seama omul, și-au dat seama și liberalii că sunt penibili și atunci era doar această fuziune. Nu este rușinoasă. De ce? Pentru că în condițiile astea întâi trebuie să supraviețuiești. Și pentru că, ok, spunea Norica Nicolau, ăștia sunt partidul care a mințit pe români, a dat-o cu 7,4 milioane, ăștia au tăiat pensiile. Da? Norica Nicolai spune că au tăiat pensiile cei din PDL doar atunci când nu este mulțumită. Când e mulțumită de ceva, nu-i mai aduce aminte omului chestiunea cu tăiatul pensiilor. V-am spus, este o mare greșeală. N-au tăiat ei, doamnă. Da? N-au tăiat ei. N-aveau ce să facă. O să tăiați și voi dacă mai vine o criză. N-are nicio importanță. Dar să ne întoarcem acum la chestiune. Și
PSD-ul cu PNL-ul făcuseră alianță, să știți că nici aia n-a fost din mare iubire. Au zis, bă, e mult mai sigur așa. Și aia mi se pare mai anacronică decât asta. Mi se pare mai nefirească decât asta. Să unești dreapta cu stânga literalmente. Adică, bă, PSD-ul, jaful societății românești de după Revoluție, jaful autentificat. PSD cu Partidul Național Liberal, considerat istoria partidelor politice din România. Aia mi se pare nefirească. N-a chițăit nici dracu atunci. Cu toții știau că au ciolan mai mult, că o să aibă mai multă vizibilitate și că o să-i prostească mai mult pe oameni. E, acum, li se pare că au rămas pe din afară. Ăștia care au plecat spre Tăricianu, de exemplu, au început să chițăie că uite că ăștia s-au aliat cu escrocii care veneau din PDL, cu băsiștii, cu ăia care ne-au tăiat pensiile și salarii. Nu puteți să spuneți, domnule, asta când sunteți în politică. Știți foarte bine de ce s-a ajunsese la acea situație. A fost o situație de forță majoră. Da? O situație prin care alte țări au trecut chiar mai rău decât România. Uitați, Spania, care are 25% șomaj din forța activă a țării, între timp o fi ajuns la 27%. Nu există remediu acolo. Spania nu trăia din nimic, ca să vă spunem foarte clar. Era o țară condusă vai de mama ei și care avea într-adevăr o pondere extraordinară cu turismul, da? Cu Atlanticul și cu Mediterana, unde exploatau cât de cât, deși nu sunt niște porturi spectaculoase pe acolo, da, să descurcau la treaba asta, și în rest cu ce? Cu agricultura. Da, unde Spania era într-adevăr unul dintre motoarele Europei, da, dar agricultura înseamnă faliment în Europa industrializată de astăzi. Uitați-vă, care sunt țările din Europa care trăiesc din agricultură? S-aude? Care sunt? Spania, Portugalia, Grecia, Italia, astea trăiesc din agricultură. Unde sunt astea? La coada Europei, da? Pentru că, într-adevăr, nu mai ține să culegi numai caise, piersici, lămâi și portocale. Aia, spaniolii mai au și grefuit. Puțin, tată. Deci asta spun, nu e o chestiune. România ajunsese la un moment dat cam așa. Uite, avem astăzi o știre despre salariul din România vis-a-vis de cel din Polonia. Știți cam care e, dragi guvernanți, balanța? România a ajuns în 2014 să aibă salariul din Polonia din 2001. Undeva la sub 550 de euro brut pe lună. Polonia avea acest salariu în 2001. Deși în 1989, cu Jaruzelski și cu Neanicu, da? Țările erau cam la egalitate. Deci eram cam pe același picior. În România, de exemplu, nu s-a ajunsese până într-acolo încât să se servească ciorba pe stradă. Cum era în Polonia. Auzeam noi la Europa Liberă în anii 80, polonezii mâncau ciorba săracului dată pe stradă. Sigur că nici noi nu eram departe. Dacă Ceaușescu ar fi dat-o, românii o luau. Dar Polonia era la sapă de lemn în momentele alea. Nu uitați. Da, înainte de Valesa și de toată perioada aia. Ci era la sapă de lemn, ajunsese într-adevăr de mila, nu era rușinea Europei, că era un stat totuși cu o istorie imensă, dar era cum a fost Grecia când a ajuns în faliment. Toată lumea respecta în Occident Polonia pentru ceea ce reprezintă ea. Dar erau săracii de plâns, mă, numai când te gândeai la ei cum trăiau. E bine, astăzi au 13 ani înaintea României. De ce? Pentru că asta spunem și noi în fiecare seară, România este prost condusă. Polonia a fost condusă bine. Deci se putea face mai mult. Să nu se spună că nu se putea. Este vina clasei politice, este vina, evident, a cetățeanului român, pentru că n-au știut, având, practic, arme egale cu toată lumea, nu numai cu Polonia. În spațiu răsăritean și central european, exceptând țările capitaliste, a fost pe picior de egalitate cu toată lumea. Bun, ca să ne întoarcem acum iarăși la situația din PNL și PDL, este, era unica variantă. Dacă aceste partide nu fuzionau sau nu aveau, nu-i dădeau alegătorului senzația că sunt împreună, nu s-ar fi reușit în mod evident nicio brânză la aceste alegeri prezidențiale care urmează. Ce șansă avea dreapta să bată PSD-ul? Practic niciuna. Fiecare cu candidatul lui, da, nu exista o coeziune. În turul 2 ar fi încercat să îngrașe porcul în ajun. Dar șansele nu erau foarte mari. Pentru că nu credea nimeni. Așa măcar dau senzația cât să mai poate păcăli, sigur, electoratul și cât mai poate să fie acesta credul cu de la el putere. Pe mine nu spune nimic Iohannis. Dar eu vreau să votez dreapta, să zicem. Nu votez pentru Iohannis sau pentru Crin Antonescu. O votez ca să nu-l votez pe măgarul ăla din stânga.
Da? E bine, cei care mai au un pic de conștiință și văd că, de exemplu, în România nu s-a făcut nimic, toate partidele astea de stânga sau de semi-stânga, de la începuturi, deci din 90, din primăvara lui 90 și până acum, poate că ăștia o spune, bă, hai să le mai dăm o șansă. Stânga, în momentul de față, este în pierzanie în toată Europa. Asta așa ca un bilanț. Nu mai există guvernare. Stânga nu mai este pentru secolul 21. S-a terminat. Și în secolul 21, dacă nu faci investiții majore, dacă nu privatizezi la greu, dacă nu îi dai o șansă oamenilor de valoare, astea sunt trei principii pe care stânga nu le-a avut niciodată. N-ai șanse. Nu mai merge cu toți la un loc, da? Nu mai merge cu hai să înaintăm în același ritm. Nu, astea erau ideile mari stângi. Da? Le rassemblement. Nu mai ține. Nu. Trebuie să fie diferență între oameni, să ai șansa să deschizi noi orizonturi, nu să te duci pe ideile învechite, îmbâxite, da, retrograde, nu mai e de stânga. Și se vede asta peste tot în Europa. Chiar și acolo unde reușește puțin, stânga nu are idei de stânga. Pentru că începe să le împrumute dinspre dreapta sau dinspre centru sau în orice caz din altă parte. Mai vorbesc de extremism care a ajuns la modă și pe bună dreptate. Asta nu putem să înfierăm. După ce politica tradiționalistă a avut la dispoziție cât? 200 de ani. Da? Și n-a făcut absolut nimic. Sau a făcut, dar la un moment dat a căzut în derizoriu atât de net, încât sigur că lumea încearcă să voteze altceva. Nu poți să dai vina pe niște unii care vin și înjură la televizor peste tot, că asta este extrema dreaptă sau stânga, știi, unii care vin și fac propagandă, atâta timp cât tu nu reușești, nu numai că nu reușești să-i combați, dar având pâinea și cuțitul peste tot, n-ai știut să faci nimic. Oamenii o duc tot mai prost, viitor nu există, asta înseamnă Europa în momentul de față. Ne târâm, practic, unii în spatele celorlalți. Și atunci zic eu că dacă vine unul cu niște idei un pic diferite, chiar dacă ele par din altă lume, neaplicabile, îngrozitor de neaplicabile unele, nu poți să interziști cetățeanului care a fost prizonierul ideilor tale politice greșite să nu se ducă spre ăla. Eu chiar îmi doresc acest lucru. Să ajungă la un moment dat Europa să fie dată peste cap de ideile false ale unor falși, numai pentru a vedea societatea și implicit clasa politică învinsă, ce ar fi trebuit să facă să nu vină niciodată ăia la putere. Pentru că numai atunci când pierzi ceva, îți dai seama cu adevărat că ai pierdut. Altfel niciodată. Și este valabil în orice domeniu. De la economie, la sănătate și până la viața sentimentală. Niciodată atunci când ai ceva, tu nu ești conștient 100% de ceea ce ai. Niciodată 100%. În momentul când ai pierdut, atunci îți dai seama, hopa, da, uite, era asta, am fi putut să fac asta, puteam să fac asta. Ce păcat că n-am... Așa se întâmplă. Vreau să-i văd și eu pe ăștia o dată genunchiați. Uite, în România n-a izbutit chestia asta cu extrema dreaptă sau stânga. Asta va reuși la alții. În Franța sunt absolut convins, practic prima democrație europeană, acolo mașa nu, altfel ar fi Grecia. Da, dintre țările democratice de astăzi, Franța este practic prima democrație, da? Cea mai importantă. E bine, va fi condusă de extrema dreaptă. După atâta și atâta timp în care extrema dreaptă a fost batjocorită, bătută, falsificată, fraudată, la toate alegerile au ținut în hățuri cât s-a putut, pentru că era prăpăd, bineînțeles, ăștia scot Franța din Uniunea Europeană dacă ajung la putere, e bine, vor ajunge la putere. În 2017, probabil că la cum merg lucrurile, asta, Marine Le Pen va fi președintele Franței. E aproape imposibil să se întâmple altceva. Plus că au câștigat deja peste tot, zonal, tot. Nu este victoria lor sau a ideilor lor. Este înfrângerea clasei politice. Și asta s-a întâmplat și în România. Îi mai aud acum pe unii, probabil că ne-au auzit la rândul lor pe noi, toți spunând prostia asta. Și aici am auzit în platou zilele trecute. Da, dar ăia, oamenii cu minte, oamenii isteți de 40 de ani, ăștia care n-au votat, acum deja a început să devină, sigur, încă nu oficial, o virtute faptul că n-ai votat prostimea timp de 25 de ani. Am mai auzit pe unii încercând să spună chestia asta. Nu cu toată gura, dar și-au dat și ei seama. Pentru că se vede procentul, da, absenteismul în România. Se vede care e. Este imens.
Și acolo se concentrează toți oamenii într-adevăr de valoare. Cei care votează sunt cei care sunt păcăliți. Oamenii care, în esență, nu te ajută cu nimic. Este exact societatea pe care cei care nu votează o trag după ei. Pentru că în România situația așa stă. Da? Cei care votează sunt pe pierdere în activitatea pe care o desfășoară. Sunt România pe minus. Și cei care stau acasă la vot sunt cei care, de fapt, produc, creează și sunt inventivi. Este o chestiune pe care clasa politică nu are cum să o recunoască. Dar este adevărată. Noi suntem, poate, nu știu dacă singura țară, în orice caz una dintre puținele țări care funcționăm totalmente pe invers. Deci nu este nicio bucurie în România să fii votat, să se uite lumea la tine la televizor, da? Să te laude lumea, pentru că, din potrivă, ăștia sunt cei care poluează atmosfera. Discreții, retrașii, oamenii care nu mai au nicio ambiție și au pierdut speranța, ăia sunt cei care, în realitate, ce mai au? Și au rămas în România, vorbesc, nu de diaspora. Cei care au rămas aici, dacă ai sunt niște învinși ai sistemului, ăia măcar încearcă să se ducă pe ei mai departe. Pentru că să știți că ăia nu stau în casă 24 de ore. Au activitate oamenii ăia, cei mai mulți dintre ei cel puțin. Să duc mai departe încercând să tragă, dar fără să asculte lumea. Da? Fără să asculte lumea sau ascultându-l pe Bach la căști, da? Nu ascultând societatea românească, mergând spre, pe drumul lor. Sigur, obturat de birocrație, obturat de clasa politică, obturat de rude, de prieteni, de toate bazaconile pe care le întâlnesc în cale, merg mai departe pentru că această parte a societății n-a dispărut. Când va dispărea, nu-i vom mai vedea la absenteism pe ăștia. Și atunci se va prezenta cât am avut, 85%. Atunci va râde Liviu Dragnea și va spune, păi eu știu pe ăștia, au dispărut, doamna Matei. Știu că sunt sub pământ. Eu mai mă duc pe acolo și mai văd cu voturile. Sorina Matei, care sigur îi fâșneață la fazele astea politice, îi va spune imediat, dar asta nu trebuia să ne spuneți, domnul Dragnea, că știți că aveți un proces cu... Uitați-vă cum v-am spus. Da, ne va spune Liviu Dragnea când PSD-ul va avea 85%. Ce poate să spună? Justiția, și o să-i spună el, Sorinei Matei. Justiția nu e ca la Ploiești, la noastră. Am întors-o noi. Nu s-a mai întors ea. Uitați că e la noi justiția. Și dacă mai întreabă ceva Sorina, o să-i spună, vedeți că vă închid. Vă închid. Și dacă vă închid, nu numai că nu o să mă mai puteți chema, dar nici nu o să mai puteți să strigați nicăieri. Deci doar atunci, să știți, când vom vedea că, într-adevăr, lista aia a absenteismului s-a subțiat, textul adăugată, nu-i cazul, e aproape la jumătate. E bine, acea jumătate a României nu va fi niciodată cucerită de clasa politică. Nici n-ar trebui politica să mai facă apeluri, știți de ce? Pentru că nu mai ascultă oricum nimeni. Oamenii ăia nu mai sunt la cheremul clasei politice. De asta spun că suntem o societate paradoxală. Câte eforturi nu s-au făcut? Câtă mitocănie și birjărie n-a existat în anii ăștia pentru asimilarea în general a masei de oameni spre o idee coruptă, adică ideea de politică. Câte eforturi n-au făcut politicienii, rahații din jurul lor, angajații cu simbrie, mercenarii societății, presa, indiferent că era de dreapta, indiferent că era de stânga, tot un căcat era, da? Toată lumea asta a încercat până la urmă, fără să ofere nicio soluție, nicio idee corectă, să-i atragă și pe oamenii care deja se desprinseseră de acest vapor în pierzanie al clasei politice. Au încercat cu toate mijloacele să-i atragă pe aia, cu zăhărelul, cu mititelul, cu parcurile, da, cu promisiunile, cu CAS-urile, cu pensiile, cu ce vreți. Da? Uite totuși că n-au reușit. Asta este spectaculos. În mare parte nu se datorează neapărat nepriceperii clasei politice de a discuta, de a înțelege pe om. În mare parte nu, pentru că acești oameni deja nu mai ascultau. Și știți de ce, măi, cretinilor? Pentru că 25 de ani este mult prea mult. Cunosc oameni care din 96, a treia zi, după ce a venit țapul la putere, mascota lui Fece Köln, adică, nu s-au mai intersectat cu politica. Și au făcut la fel de bine cum a făcut Eugen Ionescu când le-a spus pe calea victoriei băieților de aici, intelectualității, da? Stați ca proștii aici. Bine, le-au spusese și Țuțea, le-au spusese și Constantin Noica, au mai fost mulți.
Dar Ionescu a fost poate un pic mai vehement și pentru că l-a tradus după aia Franța în toate limbile, poate și mai vizibil. Le-a spus, stați ca proștii aici, că oricum nu o să se schimbe niciodată nimic, eu am plecat și nu mă mai întorc niciodată. Deci atunci era bine în București. Bucureștiul chiar se bătea un pic cu suburbiile Parisului pe vremea aia. Da? Deci exact așa a fost. Sunt oameni care oricum nu mai ascultă. Nu se mai uită discursul ăsta. Cifrele astea umflate la audiențelor, da, care sigur, au, clasa politică are nevoie de ele. Am văzut și acum. Ci erau ratinguri de 3 la RTV în timpul celui mai mediatizat meci de la Cupa Mondială. Adică optimea de finală Brazilia-Chile. Ajunsă până la penaltiuri. Da? Ce importanță are? Evident că aceste cifre sunt false. Oamenii ăia nu te duc nicăieri. Chiar dacă ar exista, sigur că nu există. Da? Unde să te ducă populația aia care stă și se uită pe RTV în loc să se uite la un meci sau să citească o carte sau să se ducă să uite în stele? E bine, ăia să uită în stele care vă povestesc, să mai uită de mult. Deci societatea nu mai aparține, da? De acea bucățică de... Asta e marea problemă a României. Așa că noi ne învârtim cu politica asta numai și numai în gol, ea ne creând nimic în jurul ei. Da? Este ca un satelit dintre ăla, că știți că așa se întâmplă și acolo. Vin rușii sau chinezii sau coreenii și spun am renunțat la el. La cine? La satelit. Păi și? Să mă învârti în cercul ăla încă vreo 25 de ani, după care va cădea. Dar nu e niciun pericol, pentru că el cade într-o zonă controlată. Da? Și avioanele fac așa. Când moare pilotul de atac de cord și copilotul de o criză de icter, mor amândoi, de exemplu, sau se depresurizează cabina și intră dintr-o dată aerul ăla de afară fără oxigen și mor amândoi într-o secundă, nu mai apucă să-și pună masca, avionul se mai învârte, uneori și 2-3 ceasuri, până pierde tot carburantul, condiția să fie pe pilot automat, da? Se învârte în cerc și pasagerii au timp să dea SMS-uri acasă, cum s-a întâmplat de altfel de multe ori. Și după aia se prăbușește, da? Deci nu se întâmplă imediat, în secundă, această chestiune. Așa e și cu clasa politică. Ea se învârte în gol, în gol, așa nu creează nimic. Nu aduce absolut nimic unei societăți. Nimic, nimic, nimic. Oamenii ăia trăiesc bine între ei și societatea se uită la ei. Sigur, proștii care se mai uită, asta vă spuneam. Unii care s-au desprins, păi ea nu-i mai recuceriți niciodată. Indiferent câte alianțe se vor face, te garantez chestiunea asta. Oameni care nu mai au legătură pentru că le-a ajuns. A fost un moment în care politica putea să-i convingă, absolut sigur. Toată lumea se uita la televizor între 90 și 96, bă, toată lumea. Doar al de Vasile Turcu, Cristi Borcea, nu se mai număr pe toți că sunt la pușcărie acum oricum. Da? Vasile Turcu încă nu, dar poate nu-i târziu. Deci ăia care nu se uitau la televizor și au făcut afaceri atunci sunt un pic la... sau au plecat din țară sau în orice caz. Mai avem un pic. Nelu Barbu, totuși să nu-l uităm, pentru că mi-a stat în gât, n-am putut să mă uit nici eu la meciurile astea de Cupă Mondială cum aș fi vrut, adică n-am avut starea de spirit necesară. Nelu Barbu, tată, în Afganistan. Ăsta o să ajungă precum amicul meu, Radu Naum, care la un moment dat, săracul, nu mai știa de câte ori fusese în Australia. Așa de mult să dusese, bineînțeles, cu slujba, ca să vedeți cum e românul. Da. Nu mai știa. Bă, au fost de 3 ori, de 4, de 5 ori, chiar nu mai mi-aduc aminte. Așa și Nelu Barbu. Bă, o să vină o vreme când nu numai că nu o să mai știe în câte țări a umblat, dar o să zică, bă, în Afganistan, că atunci când am stat un punt în buncărul ăla, am fost a 4-a oară sau a 5-a oară. Uite că nu mai țin minte. A, vedeți, mă? Că nu-i pentru cine să nimerește sau pentru cine să potrivește. Bun, deci... A fost o delegație românească la Kandahar, în Afganistan. Ponta, Dușa, Gabriel Oprea. Da, oleu, frăiți domnul Oprea. Știți ce bine salutam pe vremea când aveam și bonetă în cap? Știți că dacă salutai fără bonetă, era ca și cum îl băgai în măsa pe ăla. Bun, dar astăzi vremurile s-au mai schimbat și cred că permiteți noastră, domn general, să vă salutăm doar așa fără bonetă, dar cu cuc. N-am cucu vizibil, dar e să știți că e pe interior. Așa. Bun, deci Ponta, Dușa, domn general Gabriel Oprea și jurnaliști, cloaca de jurnaliști, mi-era vrea să spun, dar nu-i cazul. Între ei, colegul nostru, Nelu Barbu,
trimis el, jurnalist TLL-ul la Kandahar, bă, când au ajuns acolo, fac alarma. Ca în filme, repede ăștia, că n-au avut încotro, că acolo nu-i ca la Gorj. Au intrat repede în adăpost, au stat și că vreo 20 de minute, glumițe, sigur că românul glumește. Poate alte naționalități dârdâiau de frică, asta e diferența între noi și alții. Noi avem gluma după noi și acolo, o glumă de tipul porbagajul de la Prima TV. Țineți minte când au inventat aia jurnaliștii că au fost răpiți și duși prin Irak. Deci cam genul ăla, dădea Marijan Ion SMS cu semne exclamării, după care mai punea și 3 puncte. Am fost răpiți, semne exclamării, 3 puncte, din porbagaj. De parcă mai aveai timp să pui punctele alea când te răpea cineva. O scoseseră și de la întreținere, sau cel puțin așa făcuse noi un apel părinții ei la vremea respectivă. Bun. Deci au stat în buncăr. Ponta glumea cu ziariștii. Ce credeți că, la ce se gândea Victor Ponta? Cum o să fie interpretată această știre în funcție de coloratura politică a presei de acasă? Și Nelu Barbu glumea cu Victor Ponta, că atunci când ești pe lumea cealaltă cu un picior, da, asta e, dacă nu mai ieșai ca mineria din Chile. Și stătea Victor Ponta, să zicem, vreo 650 de zile în buncărul ăla. Nu mai conta că erai din altă, nu te mai închidea, Neluțule. A? Ați fi devenit niște prieteni, poate că vă mâncați și unul altuia catarama, cine știe. Da? Bun, emoțiile au fost extraordinare, sigur a fost o făcătură, până la urmă au ieșit. Acum, presa, sigur, e cârcotașă, la noi te dă afară de la ziar, dacă nu-l faci impostor pe Victor Ponta, că a stat în buncăr la Kandahar. Da? Noi nu o să o facem, dă-l încolo, asta a fost, probabil că s-o fi întâmplat să intre în criză de timp și sirenele alea și a fost nevoit. Daciana Cică, când a aflat, că a aflat, bineînțeles, cu SMS-uri, cu astea s-a supărat foc. Eu nu știu, Neluțule, dacă va mai fi rost cu Kandaharul, măi băiatule, dar cred că în Taiwan și în Hong Kong și dacă și în Macau, cred că ai ajuns, să nu greșesc, acolo cred că se mai poate merge. Pentru că la ăia, după cum poate ști, nu e răzbel. Și eu zic că o delegație, de exemplu, a tovarășului Crin Antonescu sau a tovarășului Klaus Iohannis, când vor merge și ei prima oară să reîntrețină relațiile cu China insulară, veți ajunge probabil și pe acolo. E târziu, pauză, ne întoarcem. Fraților, ghidul practic de vânătoare, da? Cum să ucizi în general cu glonțul, rațe, gâște, bătlani, de toate. Sunt 100 de sfaturi practice pentru vânători, ba chiar 105, pretind unii. Ar fi 65 de lei ghidul cu reducere de la 89,9, trimițând un SMS cu textul litera scris cu majuscule la 1800. În Libertatea de mâine aflăm că se scumpește curentul electric cu 2,4%, gazele și amenzile de circulație. Să zicem, în Costa Rica se scumpește curentul electric cu 16%. Și în evenimentul zilei, despre declarațiile lui Mircea Băsescu și Marian Căpățână în fața judecătorului. Uitați-vă puțin la pantalonii lui Bercea Mondial. Din ce dugheană i-o fi cumpărat omul ăsta? Genial! Pe mâine urmează știrile B1 cu Alex Ferrariu. Toate bune!